Salut! Salut! Și bine v-am găsit la primul nostru episod de Minecraft Let's Play multiplayer. Da, multiplayer. Cred că, nu știu, ori voi renunța la aia de single player, ori Salut! o voi face și pe cealaltă. Ok, aici îl avem pe fratele Rodbianu 98. Yes! Găsiți același videoclip și la el pe canal, doar că pe perspectiva lui. Da. Iar acum, pur și simplu, ne vom juca. Ne vom juca multiplayer. Yeah! Și eu, nu știu de ce, n-am mâini și skin-ul. Mai că acolo mi se vede. Habar n-am de ce. Sper să pot să-mi iau damage. Ia. Nu știu. Nu ne-am luat? Nu știu. Și nu uitați să vă abonați la Rodby și la Blue Gamer. Și nu uitați să vă abonați și la Vitex, și la Blue Gamer, și la mine. Mai ales la noi. Da. Nu cred că ne luăm damage, bă. Nu știu, eu nici nu pot să fug. Am băgat. Bă, deci dacă iar nu ne luăm damage, eu mă omor. Nu. Da, chiar dacă nu ne luăm damage. Da, bă, dar nu e fain pentru public. Dar, în fine, vedem așa. Uite, gata, sat. Sat? Da, nici bine n-am început și de am găsit sat. Sigur. Da. Uite. Eu v-am spus și din primul episod că eu sunt foarte bun expert în a găsi saturi. Ați văzut și acolo voi o oaie și de ce a dispărut? Și habar n-am unde este Vitex. Deci la sat, bă. Hai. Bă, primul sat pe care îl văd că are un pod. Eu văd doar un cal. Bine, am văzut un cal. Tot acolo. Și habar n-am unde este satul. Bă, la coordonatul e minus 25. 255. Caută. Oh, mam. Eu mă îndepărtam. Ce carte e asta? Asta te spune, nu? Mamă, ce Așa. Doamne. Bă, dar nu ciordi totul. Ce nesimțit e omul ăla, bă. Bă, deja mi-e foame. Mănânc o cărniță? Mănânci o carte, bă. Nu, bă. Mănânc o carte, bă. Băi, ce sat fain. Bă, satul ăsta e șmecher, că are o grămadă de case. Îmi pare rău dacă mergem la că și așa că merge foarte tare. Din păcate merge foarte tare în lag. Dar nu pot să fac nimic. Mie merge destul de bine. De la iau un pat. Pur un pat. Să nu ziceți la nimeni că nu este patul lor. Este patul meu. Și eu n-am furat dintr-un chest. Cred că nu mă voi da Iron Golem-ul, că dacă vă voi da Iron Golem-ul, vă omoară instant. Eu merg foarte greu. Dacă îl distrugeți patul. Vedeți voi că merg așa de greu. Îl vedem acolo Îl vedem acolo pe Rodbian. Eu mănâncă și pâinic. Proaspăt scoasă din chest. Ai pâinică din ce este numai mâncare. Bă, cine a furat din chestul ăsta? Și cine a furat un chest? Cred că Dani. Eu v-aș sugera să vă uitați la amândoi. După ce terminați la unul dintre noi, să vă uitați la celălalt, să vedeți perspectiva celuilalt, știți? Cum zic? Bă, aici putem să băgăm toate animalele, bă. Hai mă, nici nu chest aici, adică nimic nu e în chestul ăla. Bă, aici putem să băgăm toate animalele. Unde? Aici, că aici e foarte mare țarcu. Un cal care era slow, dar nu mai avem, pentru că harta aia e băguită. Dar și harta asta e băguit. De asta am vrut să fac pe server pro, dar nici pe server pro nu mă descurc. Pâinică! O busolă. Porcul ăsta și-a blocat capul aici și de acum va fi blocat de mereu aici. Nu se va mai mișca deloc. Dacă nu-i dau damage.
Mâncăm niște pâinică. Și asta este un bug care trebuie raportat. Cum ar fi să mai găsim încă un sat în deșert? Ar fi Dar șmecher. tu deja te-ai dus în deșert? Da, deja am și ajuns. Eu sunt în clasa. Eu vreau să for niște fân. Eu am ajuns și în deșert, bă. Eu for niște fân. Te că am găsit un sat. E găsit un sat? Nu, e o fântână. Păi dacă e o fântână, imediat găsim sat, bă. Nu, piramidă. Eu mă uit să văd ce e, dacă găsesc. Da, știu, ți-am spus, fântână. O pisică neagră, cu alb. Nimic pe acolo. Trebuie să știu unde să mă orientez de data asta ca să găsesc. Nu o să vorbesc așa de mult. Ar fi fain în taiga să găsim. Dar nu mă bag pe taiga, pentru că nu s-ar putea să fie pe acolo. Nu mai citești o oaie. Dar merg așa pe lateral, poate... Uite, încă o fântână. Oh, păi dacă găsești fântânii, bine. What? Dar eu deja încep să mă duc să spar niște. Două fântâni aproape, una lângă alta. Să mai... Oh! Asta chiar e în dubos. momentul nepotrivit. Ok, n-am văzut nimica. Este puțin cam ciudat să vorbim unul peste altul. Da. Dar, ok. Bine că pe Sebi 100% nu-l auziți. Ba, da. Te dau și eu puțin mai tare ca să mă aud. Dacă nu m-am auzit deloc, tot ce am vorbit acum, Spargi telefonul. da. Ți-l dai de curs și gata. Nu, cred că găsesc satul ăla, bă. Măcar am găsit un cal slău. Mamă, mai mulți. Slău? Le-ai găsit pe slău? Am găsit 3 slăui. De ce nu mai găsit într-o... Mă mișcam pe crafting table. Așa, de-abia am doar 7 lemn. Oițelele le lăsăm, pentru că am deja 3 luni, dar... Eu azi am stat o oră să filmez și încă 2 să editez. Și când încolo n-am putut să încarc videoclipul pe YouTube. Din cauza că nu se încărca videoclipul, nu știu de ce, dar nu se încărca. Și de asta am stat vreo 3 ore degeaba. Și n-am mai putut să mai postez pe la 12. Așa că postez acum. Care fie asta va dura ceva timp. Da, Vipex, ne-am amintit de ceva ca să le zic cei de la YouTube care se uită. Adică de la videoclip. Mai ții minte că la videoclipul partea 2 la Minecraft server, auzi nu mai știu să vorbesc. Acolo când am zis că o să mai fac un server, nu un server, o să mai fac un episod. Și n-am mai făcut. Pentru că atunci s-a luat și curentul. Când n-am mai putut să fac. Dar atunci eram și preocupat. Și n-am mai putut să fac nimica. Și nu mai în plus că nu mai aveam nici baterie la telefon. Și n-am mai putut, n-am avea ce face. Deci pozez acum. Ne culcăm acum? Da. Sper că nu v-a plăcut explicația lui Sebi. Sper că nu v-a plăcut. Deci dacă dacă ziceți cine este Dani și cine este Sebi, Rodby, adică eu sunt Sebi și Vipex este Dani. Vipex! Vipex! Ce Vipex? Nu ești englez. Ok, pun puțin pe pauză până fac rost de niște mâncare și revin. Eu pun puțin pe pauză. Așa. Am făcut rost și de mâncare. I-am făcut rost de tot pickaxe-ul de lemn. Acum am găsit și niște iron. Și cupru, că l-am astopat.
Nu vreau să nu vreau să habar n-am de ce. Cred că vom face... Nu știu. Eu îmi fac casa la un villager. Aici voi locui cu villagerul ăsta, gata, pa. Ce ai? Locuiesc cu villagerul ăsta. Pun patul în mijlocul satului. Să nu putem intra pe scări. Ai, am luat să zici că e cărbune cât de mult îi. Da, câte răni ai făcut, bă? Nu știu, stai. Ca să strâng pe tot. Asta de acum va fi casa mea. Rodby, tu trebuie să-ți găsești altă casă. Pentru că asta e prea mică pentru amândoi. Știu. Am 16 iron de acolo. Bă, cel mai bine de pescuit. Unul cu tridentul. Tridentul, bă. Îl omor cu mâna. Eu am. N-am cu mână. De când am cărbune. Asta că am văzut pe acolo niște cărbune, dacă tot e acolo, de să mă duc să-l iau. Dacă dropează tridentul și eu îl bat cu mâna, eu sunt cel mai mare maestru. Dar nu-ți dă tridentul dacă n-are trident. Vezi că poate o să-ți dă kill. Da, fix mie să-mi dă kill. Eu care sunt indestructibil. Știu. Bă, serios, mi-a dat doar niște cupru. E bun și cupru. Da, dar vreau tridentul. Tu vrei de toate. Vrei să te faci miliardar. Eu vreau trident. De ce? Că tu pe fiecare hartă pe server ai primit trident. Și eu niciodată. Păi dar eu știu să fac rost de trident. Te bagi la luptă cu ei. Da. Nu ca tine. Eu fug de ei. Pentru că n-am keep inventory, eu nu mă joc ca tine, e fricosul, ca să n-am keep inventory. Ca să am keep inventory. Ar trebui să mă duc să iau niște Am găsit încă un crafting table. Nu pot să cred că avem deja 12 minute de când filmăm. Ba, nu. Ba da. Nu pot să cred așa ceva. Ce caută crafting table ăsta? E și un copac aproape dărâmat. Dar cu 12... Cred că a fost Herobrine. Fix tu, cred că. Nu, a fost Herobrine. Dar până nu mai am crafting table-ul ăla. Nu cât ești. Am și niște căr... dar chiar pot să-mi fac și pâine. Hai că o singură pâine să-mi fac. Din tot fânul ăsta. Măcar am făcut rost de un cupru. Acum până să... Așa și acum... Un pechicu. Să iau cuprul. Pentru că... mi-a zis... stai. Mi-a zis Blue Gamer să iau niște cupru. Pentru că este foarte folositor mai de mult. Mai de mult, da. Ok, fix de acum ne-a zis. Pentru că este alături de noi. Este alături de noi pe Snapchat. S-ar putea ca în seara aceasta, nu știu exact la ce oră, să apară videoclipul cu Minecraft multiplayer cu prietenii. Eu nu știu unde o să fac ăla. Eu și cu Blue Gamer s-ar putea să le postăm diseară pe canal. Și eu. Ce spui, Blue Gamer? Vrei să postezi în seara aceasta? Poate. Ok. Vom face tot așa o hartă. Cât de cât șmecherie, nu știu. Fac șmecherie sau să nu fac șmecherie. Da, și pe ăsta cu multiplayer n-am băgat shader pentru că Rodby are cel mai de căcat telefon.
N-am să spun care, dar are de căcat. Ai terminat de vorbit? Nu știu, sincer, chiar nu mai am ce să vorbesc. Dar, nu știu, pickaxe-ul ăsta de lemn se sparge prea repede, adică faci rost de 60 de blocuri, atât. Nici măcar 64 de blocuri nu poți să faci. Tare nesimțit mai e. Atâta nesimțire n-am mai văzut în viața mea. Bun, acum Rodby nu va ști că am fost eu aici. Te-am auzit. Dar nu știi cine a fost aici. Să-mi fac așa. Nu. Mai am să niște pantaloni. Să nu uitați că dacă vedeți cruci De ce nu se vede skin-ul? Adică de ce nu se vede măcar pantalonii? Dacă nu se vede skin-ul. Dacă vedeți o cruce pe serverul vostru de Minecraft, ieșiți cât mai repede, că altfel vi se va strica Minecraft și nu vă veți mai putea juca vreodată. Pentru că așa se întâmplă. Până măcar nu trebuia. Sunt un pește nebun care mănâncă alți pești. Da, what? De ce era un pește acolo? A fost Herobrine pe aici? Ăla tipul scoică. Este cineva cu tridentul. Vă rog să răspundeți. Deci deja am găsit o mină. Și e normal că iau cărbunele ăsta. Ia bă, ce acolo, bă? Unde bă? Uite ceva acolo, bă, niște picioare. Ce dă... Bă, ce ne sunt tătâi, bă, ăla? Vibex, Ce vrei, bă? tu ce... Azi nu căcăm prată. Dar tu ce... tu ce meserie ai? Unde, bă? Meserie, pur și simplu. Pe Minecraft. Dar bagă-te odată la culcare. N-am o meserie, bă. Păi, da, eu am. Decorator. Decorez chiar foarte bine. Eu nu am pe harta asta. Dar v-am spus, adică acum vă spun, puteți să îmi scrieți în comentarii dacă vreți să apăreți pe armata satului care va începe pe calculator când voi avea eu un PC mai bun. Caut cel puțin 20 de persoane să ne putem juca, adică cel mult 20 de persoane, să ne putem juca toți ca un fel de SMP. Și ne jucăm cu toții. Și va fi extrem de super. Va fi ca un fel de Utopia sau Topicraft mai nou. Și ne vom juca cu toții. Doar să înscrieți în comentarii sau pe Discord și vă voi pune pe listă. Hai bă, culcă-te, Rodby. Acum făceam asta. Acum... Că villagerul ăsta e nervos pe mine că l-am dat jos din pot. Apoi tu nu ești acasă tine? Ba da. Dar s-o băgat el. Că știi că villagerii sunt nesimțuți. Știu. Și tu puțin. Nu mă S-a culcat. Bă, sincer, aici arată cam ciudat. Tarantulă. Sper că știți și voi muzica. Sper că nu știți și voi muzica. Sper că o știți și voi. Dacă știți muzica, tarantulă, spuneți-mi cum. Mie nu. Mie da. Vreau să știu câți dintre voi știți muzica.
În afară de Blue Gamer, că de Blue Gamer știu că știe. Nu știi? Blue Gamer, nu știi? O, că s-au aruncat în apă, pe eu. Dar cât aer îmi găsesc aici? Parcă zici că suntem pe creativ, să mor rău. Da, nu, totuși nu este fain ca să nu ne luăm damage. Da, tu care spune că îți place. Ba nu, am zis că nu-mi place. Am zis ca să începem așa să facem. O și explodat creperul. Bă, sincer, măcar nu murim în lavă. Da. Mai avem 10 minute și trebuie să închidem acest videoclip mirobolant. Dar vă promit că al doilea episod va veni mâine. Dacă nu avem probleme cu curentul. Sperăm că nu o să avem probleme cu curentul. Pentru că dacă o să avem probleme cu curentul, nu o să ne mai putem juca multiplayer. Deși pot să mai continui o serie de let's play single player. Și vreau să vă anunț că eu am filmat pe ea. Doar că v-am spus, nu s-a încărcat videoclipul, nu pot să-l pun. Și eu atunci am construit o casă. Asta e, o să încep cu o casă al doilea episod. N-am ce face. Dar nu o să resetez tot, nu? Sau vreți asta? Și chiar m-ar mulțumi dacă ați da un like la acest videoclip, un subscribe și nu uitați clopoțelul pentru a fi la curent cu toate videoclipurile noi pe care le postez. Ok. Și să-mi dați și Ok. mie like-uri, pentru că eu când am făcut un... Și mie când o să fac. Da, eu mereu când am făcut... Asta e să termină pickaxe-ul. Când eu mereu când făceam niște videoclipuri, nu se strânge nici măcar câteva like-uri, dar 3 la fiecare. Și vreau să fac și eu mai multe like-uri. Adevărat! Hai cu like-ul. Cu like-urile ne dăm seama că vă place seria și vreți să o continuăm. Da. Dacă nu dați like, nu mai continuăm seriile. Începem alte chestii. Da. Pentru început, la mine, ca să continuăm seriile, m-aș mulțumi să dați câte 5 like-uri. Cel puțin 5 like-uri ca să continuăm seriile. Mie 6 like-uri. Pentru că eu n-am atât de mulți abonați ca să zic că hai bă, dă multe like-uri. Am abia 4. Ce bine că nu eram așa, altfel eram rip aici. Aici era moartea mea. Mamă. Și dacă vreți pot să schimb intro-ul de început și pot să-l fac altfel. Nu mai am cărbune. Lava. Sincer și Rodby a făcut unul frumos. Numai că m-am chinuit lapid. M-am chinuit o grămadă și nu pot. Nu știu. Nu, ok, e chiar așa de fain, dar în fine, nu știu cum să-l pun așa de bine, nu știu. Ai tutorialul meu în descriere. Pun tutorialul în descrierea acestui videoclip. Da, ca să fiți la curent. Ca să nu trebuiască să intrați neapărat pe canal. Puteți să intrați pur și simplu în descriere și o să vedeți. Poate găsesc diamante. Dacă găsești diamante, dai mie 4. În vise. Tu găsești 20 și mi dai 4. Vină la minat? Vină la mină. Și dau. Cine a furat tot table-ul și animalele? Hai să-l pe Yangan. Herobrine! Arată-te! Eu le-am furat. Zombiul ăsta mă enervează. Să omor sau să nu omor? Sunt curios. Salut, Dorian, ce faci? Bine. Bun, am înțeles. Salut, prieten XP. Ce mai faci? Nu te mai regăsit de mult. Se pare că nu prea te-ai schimbat. Ai ochii cam roșii. Ești puțin cam verde. Și de ce vrei să mă pupi? Pisica. Aole, what? Bă. Se pare că nu trebuia să mănânc acel pește mirobolant. Da, episodul ăsta nu este atât de șmecher.
Sincer, asta zic și eu. Cred că are totuși sens să vă uitați la videoclip, dar nu e atât de șmecher ca Let's Play single. Adică aici mai mult mă plimb ca prostul și nu fac nica. Dar în episodul 2 vom fi puțin mai evoluați și vom face mai multe chestii. Asta chiar vă pot promite. Cristale. Și Rod va găsi cristale și o să ne facem binoclu. Dacă Ori vreau în să dau. Ori în episodul de azi, ori în episodul care urmează. Mai am 5 minute și trebuie să închid. Aoleu, trebuie să mă grăbesc. Că și eu la fel. Aoleu. Stai, dacă are cristale, trebuie ca să fac binoclu? Dorian, îl omor pe ăsta. Din partea mea. Vipex. Ce? Cu ce fac binoclul? Cu cristalele astea sau cu blocurile de cristal? Cu cristalele. Bun. Dorian, împușcă-l pe ăsta. Împușcă-l în cap. Să nu mai văd. Ia și puține blocuri de astea că-s bune. Nu o să-l omor eu, omoară-l tu. Uite. Dorian, Avem vină cu protecție. Dorian. Bă, Doriane, bă. Omoară-l, bă, omoară-l pe ăsta. Aoleu, ce gata. Dă-i un hit la ăla, bă. De-aia nu mi-a dat-o. Dă-i hit. Dă-i hit la vacă. Bă, dar de ce nu mi-ai dau? Sau astea sunt prea mici? Cred că sunt prea mici. N-au. Bă, dă-i hit la vacă. Mie măcar la vacă nu vrei să-i dai hit, bă. Nesimțit. I-am dat eu. Bun. Eu am fost Vipex. Cu acest videoclip vă salut. Să aveți vizionare plăcută. Nu uitați de un like și un subscribe. Avem și un Pa, pa!